Această emisiune este prezentată de Bloom. Alumil, sisteme arhitecturale. Avi Piscine din 1998. Blatcomposit.ro, Fosil. În contextul accelerării schimbărilor climatice și al angajamentelor internaționale privind reducerea emisiilor de carbon, sectorul construcțiilor și al instalațiilor termice se află într-un amplu proces de transformare. Soluțiile sustenabile de generare a căldurii și sistemele HVAC, încălzire, ventilație și aer condiționat, joacă un rol esențial în tranziția către clădiri eficiente energetic și cu un impact redus asupra mediului. Dar despre toate acestea mai târziu în emisiune la Casa Magazin. Bună dimineața și bine v-am găsit! Sunt Alexandra Conea și vă invit în următoarele 30 de minute alături de noi să aflați care sunt cele mai relevante informații din domeniu. Haideți să vedem care sunt subiectele ediției. Astăzi la Casa Magazin vorbim despre soluțiile verzi pentru încălzire și climatizare într-un context european tot mai axat pe eficiență energetică. Descoperim cum ne pregătim grădinile pentru sezonul cald alături de peisagistul Diana Gâdea. Călătorim apoi în Maroc, la Palatul Bahia, o capodoperă a arhitecturii islamice. Vedem ce tehnologii folosesc alte țări pentru a reduce consumul energetic și analizăm tendințele pieței imobiliare din România în cel mai recent eveniment dedicat segmentului real estate. Iar la Energy Expo vă dăm întâlnire pe 24 mai la NZEP Day, un eveniment dedicat locuințelor Smart and Green cu workshop-uri practice marca Casa Magazin, despre care vă informăm mai târziu. Rămâneți cu noi, urmează o ediție plină de soluții, inspirație și inovație. Uniunea Europeană reglementează în mod activ sectorul încălzirii prin pachete legislative precum Pactul Verde European și Directiva privind performanța energetică a clădirilor, care impun standarde mai stricte pentru eficiența energetică și încurajează adoptarea tehnologiilor verzi. Care sunt acestea, vedem imediat. Una dintre cele mai semnificative transformări din acest an este democratizarea accesului la sistemele de încălzire și răcire verzi. În trecut, tehnologiile precum pompele de căldură erau considerate scumpe și rezervate unui segment limitat de consumatori. Astăzi, noile modele de producție redefinesc această realitate, transformând soluțiile ecologice într-o opțiune viabilă chiar și pentru gospodăriile cu venituri reduse. This heat pump in particular is very cheap to produce, so we made sure that we used only components that are very high quality but very cheap while we buy them. So that makes sure that all of these heat pumps are actually applicable to all low-income segments of customers, so no person will be left out of the market for a heat pump, which is very important to us because we try to offer not only financially responsible, but also naturally and economically, fiscally responsible ideas. Acest exemplu grăitor vine din Marea Britanie, unde o companie producătoare de pompe de căldură a reușit să reducă considerabil costurile prin utilizarea unor componente accesibile, dar durabile, evitând materialele artificial scumpite impuse de piață. All of the materials are supposed to be very long life, so obviously we don't want to produce a heat pump that breaks down after a couple years. We're going to do the opposite. But we need to make sure that we don't use components that are very expensive to purchase and are only really high priced because they're specifically used in heat pumps. That's something that's currently going on very often. Heat pumps actually use a lot of the same materials as climate control systems, so HVACs, and those are much cheaper usually, but they are priced up specifically for the heat pump segment because the producers know that they can charge more money there. So by actually acquiring that company and doing it ourselves, we can make sure that we can drop down the price and offer heat pumps at a much more affordable price to customers. Mai mult, strategia de integrare verticală, în care compania controlează toate etapele de producție și instalare, permite menținerea unor prețuri reduse. Această abordare elimină intermediarii și costurile suplimentare asociate cu subcontractorii, garantând în același timp standarde ridicate de calitate și instruire pentru personalul de instalare. This one right now, if you want to install it in the UK, will run somewhere in between 2,000 and 7,000 pounds, but there's a big grant in the UK as well, which will reduce the price to somewhere below sometimes 5,000 euros, sometimes as much as for free. There are sometimes actually heat pump installations that we can offer at a price of £0,
because there's such a big offer scheme from the government. Legislația europeană joacă un rol esențial în această tranziție. Această abordare este replicată în alte state membre UE în cadrul strategiei mai largi Green Deal, care vizează sprijinirea tranziției ecologice prin finanțări nerambursabile și facilități fiscale. Accesul la aceste fonduri este extins și în Germania, Franța, țările de jos sau Scandinavia. Astfel, consumatorii beneficiază nu doar de prețuri mici, ci și de o infrastructură legală care încurajează și sprijină adoptarea acestor tehnologii. There's practically no other heat pump like this outside of the UK currently. And since the demand in the UK markets is so high, we probably won't even get them in Germany for the time being, because all of the UK customers are buying up all of the ones that we produce. În timp ce țările vest europene conduc tranziția energetică, Europa Centrală și de Est se află într-un punct de inflexiune. România, de exemplu, ar putea beneficia enorm de pe urma unor politici similare care să sprijine producția locală de tehnologii verzi și să ofere subvenții adaptate nevoilor locale. We want to offer this heat pump to all of the customers practically around the world. We're starting in the UK. All of the next markets will be Germany, for example, also France and other regions. But as I said, right now we can't really ramp up production quickly enough. So demand is so high in the UK that this will probably be the market that we serve at first. And then only if that market is quite saturated and we can ramp up production, then we will expand to all other regions. Reducerea costurilor și sprijinul legislativ transformă rapid sistemele de încălzire verzi dintr-un produs de nișă într-o soluție accesibilă pentru toți europenii. Ce până de curând părea o opțiune scumpă și sofisticată, este acum susținută de politici publice eficiente și de o industrie care înțelege nevoia de accesibilitate. Una dintre cele mai reprezentative bijuterii ale arhitecturii marocane, Palatul Bahia, este o mărturisire vie a meșteșugului tradițional și a artei islamice din secolul al XIX-lea. În reportajul următor vă spunem povestea sa. Palatul Bahia din Marrakech este una dintre cele mai emblematice expresii ale arhitecturii tradiționale marocane, un veritabil testament al rafinamentului artistic și al meșteșugului nord-african din secolul al XIX-lea. Situat în inima Medinei din Marrakech, acest complex de palate, grădini și curți reflectă ambițiile unei elite care a dorit să creeze un spațiu de o frumusețe fără egal, menit să impresioneze și să afirme puterea politică și culturală. What is Bahia Palace for Marrakech and Morocco? So Bahia Palace, as I mentioned before, it's belonged to the Prime Minister, which we call it the Vizier in Arabic. Why is this important for architecture? Because you mentioned that this palace is especially important for Yes, because we have a lot of palaces here, and this is one of the important palaces it's open for the public. Palatul Bahia, în traducere strălucirea sau splendoarea, a fost construit în mai multe etape între 1866 și 1900 de către doi mari viziri ai sultanilor din dinastia alauită, Si Musa și fiul său Ba Ahmed Ben Musa. După moartea fiului, palatul a fost preluat de familia regală, iar mai târziu de autoritățile coloniale franceze, care l-au folosit ca reședință oficială. For us, what we use in all the palaces, it's all the time. It's the tiles, the mosaic, and the stucco, and the cedar wood. The cedar wood we paint it with another natural color, like henna, saffron, indigo, and mint. Palatul se extinde pe o suprafață de aproximativ 8 hectare și este un exemplu clasic de arhitectură islamică marocană influențată de stilul andaluz. Este alcătuit din mai multe curți interioare, săli de recepție, apartamente, grădini și riaduri, fiecare având o funcționalitate precisă și o estetică elaborată. Organizarea este neregulată, reflectând procesul de extindere organică a palatului, dar acest lucru conferă un farmec aparte, un labirint de spații cu destinații diverse, toate legate prin pasaje și arcade elegante. The palace is divided for 3 sections. The first section is an administrative section. Second one is the harem section, and the third section is like a private one. It's only from the Prime Minister. And this is what we're going to see in the last section. Arhitectura edificiului este impregnată de simbolism islamic. Elemente geometrice repetitive, arabescurile și caligrafia arabă au nu doar un rol decorativ, ci exprimă și concepte religioase și filozofice, precum infinitul divin, unitatea și echilibrul. Curțile cu fântâni centrale reprezintă purificarea și evocă grădinile paradisiace menționate în Coran. It takes like 6 years to build it,
and most of the artisans are locals. So they come from all over Morocco. Because in Morocco, in each area in Morocco, they have like specialized. Like for example, the tiles, they're famous in Fez. So the Fez are very popular for the tiles. For the stucco, for example, it's here in Morocco. The cedar, if we're looking in all over Morocco, we find the cedar only in area next to Fez, especially an area we call it Ifran. Palatul Bahia este o capodoperă colectivă a meșteșugarilor marocani. Fiecare colț al edificiului reflectă mii de ore de muncă migăloasă a zidarilor, faianțarilor, tâmplarilor și pictorilor tradiționali. Tavanele pictate, ușile sculptate în lemn, vitraliile colorate și zelijurile nu doar înfrumusețează, ci și conservă tehnici ancestrale transmise din generație în generație. Area here it's belong to the concubine, and also we have a hammam. So the hammam for us in our tradition, it's very important, especially for the ladies. So for us as a man, we go at least once. We go very quick. 1 hour is enough for us. But the ladies, they go talk. Means if you have a wife and your wife going to the hammam, means you're not going to have lunch. You need to prepare your own lunch. De la curățarea vegetației uscate și aerisirea solului, până la plantările timpurii și planificarea aranjamentelor peisagistice, primăvara este timpul oportun pentru a reda vitalitatea spațiilor exterioare. Alături de arhitectul peisagist Diana Gâdea, vă explicăm ce aveți de făcut. Primăvara în România în ultima perioadă este plină de schimbări meteorologice surprinzătoare și temperaturi similare cu cele din perioada de vară. De la răsăritul timid al primelor flori până la ultimele zile reci ale iernii, grădina trebuie să facă față unui spectru larg de temperaturi și condiții meteo. Amenajarea și gestionarea grădinii în această perioadă necesită atenție și adaptabilitate pentru a obține cele mai bune rezultate. Iată câteva sfaturi și idei pentru a vă ajuta să gestionați lucrările de amenajare din această perioadă. Temperaturile, după cum vedem bine, s-au schimbat foarte mult în ultimii ani. Nu ne mai bazăm pe aceleași perioade de plantare. După cum putem observa, în luna martie-aprilie deja este mult mai cald decât ar trebui să fie în perioada asta. Și atunci ar trebui să fim un pic mai atenți la perioadele de plantare care sunt deja decalate. Important în momentul ăsta ar fi să ne direcționăm atenția către plantele containerizate, aș recomanda eu, pentru că ele au o garanție mult mai mare de aclimatizare în spațiul nou plantat. În afară de asta, sunt foarte multe elemente noi pe care începem să le observăm la plante. Ele încep să-și schimbe un pic portul. Alegerea plantelor rezistente la schimbările de temperatură este crucială într-o grădină din România. Optați pentru plante adaptabile la condițiile locale și la variațiile meteorologice. Plantele perene, precum lavanda, salvie, bujor și iriș, sunt adesea mai rezistente și pot supraviețui mai bine fluctuațiilor de temperatură. Un aspect ce ne poate induce în eroare în perioada asta este probabil faptul că nu vedem frunze pe anumiți arbori. Datorită acestor schimbări de temperatură ce nu sunt normale nici pentru ei, ei înfrunzesc mai târziu. Un alt aspect care se întâmplă ceva mai târziu în vară, de exemplu, din cauza temperaturilor foarte ridicate, pentru a-și menține resursele de care au ei nevoie, arborii tind fie să înflorească a doua oară fără să fie firesc, fie să-și piardă jumătate din frunzele pe care le au, pentru a reuși să tragă resursele necesare să rămână în viață în temperaturi foarte ridicate. Planificarea este cheia succesului în amenajarea unei grădini. O grădină frumoasă nu se realizează doar prin plantarea de plante aleatorii, ci necesită o planificare atentă și o selecție strategică a plantelor pentru a obține aspectul dorit. Un element poate nelipsit din majoritatea amenajărilor este gardul viu. Fie alegem o zonă în care avem nevoie de un gard viu care să-mi rămână verde și pe timpul iernii pentru a oferi intimitate și pentru a separa un anumit spațiu, fie pot să aleg un gard viu ce își pierde frunzele peste iarnă pentru a păstra aspectul iernii și pentru a delimita în același timp cele două spații. Designul unei grădini poate fi influențat de numeroși factori, inclusiv de stilul arhitectural al casei, climatul local, expunerea la soare și solul disponibil. Un arbust foarte căutat și foarte prezent în amenajările noastre este arțarul japonez. El poate să stea foarte bine în compoziții de plante perene care se așează foarte frumos la baza lor
dar poate să fie și un element în grădină, un arbust care să atragă atenția, o piesă centrală, mai ales în momentul în care ramificația turpinii lui este foarte densă, are o tulpină care atrage foarte frumos atenția și poate să fie pus în valoare chiar și printr-un sistem de iluminat foarte bine pus la punct. Pentru a adăuga interes vizual, combină plante cu flori, plante cu frunze decorative și arbuști cu structuri interesante. Nu uita să iei în considerare înălțimea și dimensiunile plantelor atunci când le selectezi. Asigură-te că plantele vor avea spațiu suficient pentru a se dezvolta și nu vor umbri excesiv alte plante. Dacă te pasionează casele smart, designul cool și tot ce înseamnă energie verde, nu rata cel mai cool eveniment dedicat. Între 22 și 24 mai, la Hala la Minor din București, are loc Energy Expo și ghiși ce? Emisiunea Casa Magazin, pe care sigur o știi dacă ești pasionat de arhitectură și interioare, e partener oficial. Eu zic să nu ratezi NZEB Show și mai ales ziua de 24 mai. Să vedem de ce. Descoperă viitorul locuințelor inteligente și sustenabile la Energy Expo 2025 NZEB Day by Casa Magazin. Pe 24 mai te invităm la o serie de workshop-uri dinamice, moderate de specialiștii Casa Magazin, alături de invitați de top din industrie. De la soluții Smart Home care îți transformă viața de zi cu zi, la strategii pentru construcții verzi, investiții smart pentru orașe inteligente și tehnologii de ultimă generație pentru clădiri eficiente energetic, toate într-un maraton de idei inovatoare și soluții practice. Fii parte din schimbare și descoperă cum poți construi un viitor mai verde, mai smart, mai aproape de tine. Urmărește Casa Magazin și vino la Energy Expo 2025, locul unde casele inteligente prind viață. România Cityscapes este un concept inovator lansat de una dintre cele mai apreciate reviste de business. Acest eveniment a explorat tendințele cheie și oportunitățile din sectoarele de real estate office, logistic și rezidențial din România. În 2025, piața imobiliară de birouri din România se confruntă cu o serie de provocări și transformări influențate de efectele pandemiei, creșterea costurilor de construcție și noile reglementări privind eficiența energetică. Ne uităm mai mult la tot ce înseamnă contextul actual, tot ce înseamnă randamente pe termen lung, pentru că cred că cu toții ne dorim să dezvoltăm sectorul ăsta, cu toții ne dorim să aducem noi investitori instituționali pe piața românească și, din păcate, momentan mi se pare că piața este într-un oarecare blocaj, pentru că nivelul de tranzacții pe piață a scăzut semnificativ în ultimele 12 luni. Evident, se mai fac tranzacții, dar majoritatea clădirilor sunt clădiri care necesită unele intervenții. Și tot ce înseamnă investitori instituționali au cam fugit de România în ultimul timp. Pandemia a accelerat adoptarea muncii hibride, determinând companiile să-și reevalueze necesarul de spații de birouri. Această schimbare a dus la o cerere crescută pentru spații flexibile și eficientizate energetic. Evenimentul Cityscapes 2025 a evidențiat această tendință, subliniind importanța adaptării clădirilor la noile cerințe ale angajaților și ale companiilor. Facilitățile joacă un rol foarte important, proximitatea față de elemente care să îți permită accesul foarte rapid, adică pe jos, proiectele mixte sau să fii în mijlocul unei zone foarte bine dezvoltate din punct de vedere rezidențial. Timpuri noi, Square deja este de notorietate că are un succes extraordinar și în centrul orașului. Business Garden Bucharest, la fel, este un proiect în mijlocul orașului care, la rândul lui, la fel, atrage foarte mult chiriașii. Creșterea prețurilor materialelor de construcție, combinată cu implementarea standardelor NZEB, Nearly Zero Energy Building, a condus la majorarea costurilor de dezvoltare a proiectelor imobiliare. Această situație se reflectă în creșterea chiriilor pentru spațiile de birouri într-un context economic deja tensionat. Cred că ar trebui să încercăm cu toții să creăm așa o stabilitate în piață și să setăm corect toate entitățile implicate, începând de la brokeri, dezvoltatori și așa mai departe,
Cred că ar trebui să poziționăm corect proiectele în momentul acesta. Proiectele noastre din România, proiectele de birouri sunt foarte, foarte competitive în raport cu proiectele din Cehia, Polonia, Serbia. Dacă încercăm să le aliniem din punct de vedere tehnic, al sustenabilității, eficiența energetică și așa mai departe, ar trebui cumva și chiriile să fie pe măsură. În ciuda cererii pentru spații moderne și sustenabile, piața se confruntă cu un blocaj cauzat de incertitudinile economice și de adaptarea lentă la noile realități post-pandemice. Timpuri noi, ultima fază, am eliminat inclusiv centralele pe gaz. Adică eliminăm combustibilii fosili de tot. Și o nouă componentă a verificărilor juridice pentru achiziția unei clădiri sau unui portofoliu de birouri cuprinde și costurile pentru conversia clădirilor de la eliminarea centralelor pe gaz. Și atunci, până nu se sedimentează foarte clar direcția și ce va urma și Uniunea Europeană, dacă nu schimbă direcția, atunci vom vedea foarte multe schimbări din punctul ăsta de vedere al investițiilor. Cu toate acestea, există oportunități semnificative pentru cei care pot inova și se pot adapta rapid. Proiectele care integrează tehnologii verzi și oferă flexibilitate au șanse mai mari de succes. În primul rând a fost un proiect pe care l-am gândit cu suflet. De 5 ani ne ocupăm de acest proiect. Va fi un proiect inspirat ca și design arhitectural după coasta Riviera franceză, da? Un stil art deco. Îmi doresc să refacă stațiunea Olimp, așa cum era ea înainte, o perla litoralului românesc. Și practic aceasta este viziunea noastră pentru acest proiect. Va avea o locație premium, chiar pe linia 0 față de mare. Și acest aspect va face astfel încât 80%, peste 80% din spațiile de cazare vor avea view direct asupra mării. Segmentul Real Estate Office din România se află într-un moment de tranziție în care adaptabilitatea și inovația sunt esențiale pentru a răspunde noilor cerințe și pentru a asigura o dezvoltare sustenabilă pe termen lung. Ediția de astăzi, Casa Magazin, a ajuns la final. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Subiectele le găsiți pe site-ul casamagazin.ro și pe platformele de social media. Vă dăm întâlnire și sâmbăta viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți o săptămână plină de inspirație. Această emisiune este prezentată de Bloom, Alumil, sisteme arhitecturale, Avi Piscine din 1998, blatcompozit.ro, Fosil.